Vărsător, fă. Of, ce mă fac cu tine, fă, mămică. Tu nu suporți rutina, fă. Tu nu suporți rutina, fă. Tu nu suporți să faci același lucru niciodată. Dacă faci același lucru zilnic, tu te plictisești, fă. Dar fă altceva. Cine te pune să faci același lucru? Că nu înțeleg, nu mă prind în situație. Cine te obligă, fă, să faci ce nu vrei tu să faci sau să faci același lucru în fiecare zi ca proasta, să repeți același lucru? Nu merge, fă. Bineînțeles, bun. Fii atentă, fă. Pentru că tu ai nevoie de ceva diferit, fă, în fiecare zi, ție îți place ce e nou, fă. Altfel o iei pe câmpii, o iei razna, fă, mămică. Dar nu te obligă nimeni, puiul meu, să faci ce nu vrei tu să faci, fă, sau să faci același lucru în fiecare zi. Nu trebuie, fă, să faci. Astăzi fă curățenie în bucătărie, mâine fă curățenie în balcon, poi mâine în ogradă, fă, dă-și tu o mâncărică la găinile alea și uite așa în fiecare zi